Obiceiul mărțișorului era o practică ritual-ceremonială ce intermedia prin mijloace specifice, simbolice, trecerea de la anotimpul rece la anotimpul cald, de la iarnă la primăvară. Era un moment mult așteptat, mai ales de tinerele fete, de drăguțele satelor, atunci când îmbrăcau în această primă zi a primăverii, altă dată prima zi a anului, cele mai alese haine, tocmai ca într-o zi de sărbătoare, la care însoțeau de la primele ore ale dimineții mărțișorul. Mărțișorul era de fapt un simbol. Este foarte interesant cum de-a lungul vremii s-a perpetuat această formă de manifestare, această practică culturală și care a ajuns astăzi la noi sub o formă sau alta, dar care, iată, o explicație a rezistenței motivului în tradiția populară românească și în tradiția populară din această zonă balcanică, pentru că este un obicei al, să spunem așa, al populației de la nord și de la sud de Dunăre. Deci o posibilă explicație ar fi aceea că tradiția spunea că prima zi a lui Marte, soarele arzător al primăverii nu trebuia să te prindă fără această amuletă. Bineînțeles că persoanele cele mai vulnerabile, copiii, fete și băieți deopotrivă, dar mai ales fetițele, cât și fetele tinere, nubile, căutau pe cât posibil să-și ofere această protecție împotriva soarelui, care putea spune că putea păta pielea sensibilă, cu acest mărțișor care de fapt era o amuletă altădată privită ca un simbol ce apără și de ochi și provoacă sănătate și frumusețe persoanei care o poartă. De unde venea această magie a mărțișorului? Din ritual. El era făcut într-un timp bine stabilit, bine determinat, consacrat, cum spun specialiștii. În general, părinții, mamele și bunicile, deci partea feminină a casei, făceau aceste mărțișoare în ziua de ajun ce preceda 1 martie și de asemenea vin și din modul de realizare, împletirea firelor răsucite, acelor fire bicolore, alb și roșu, a căror simbolistică îmbina pe de o parte puritatea albului cu sănătatea și vigoarea roșului, așadar cele două culori care se potențau una pe cealaltă și care apăra și mai mult, oferea o protecție în plus persoanei care le purta. De asemenea, alături de acest șnur împletit, care simboliza printre altele zilele anului, se agățau și monede. Monede sau elemente metalice, ca să spunem așa, pentru că se știe că în mentalitatea populară argintul, arama erau capabile, aceste metale erau capabile să atragă energiile negative și în același timp să ofere o protecție asupra celui care le purta. Așadar, iată un bun cultural, o practică culturală asociată venirii primăverii, moștenită încă din timpuri vechi, a cărui denumire trădează oarecum origini latine, având în vedere că vine de la zeul Marte și, cum bine știm, în Roma veche, la 1 martie erau serbări dedicate zeului Marte, zeul războiului, dar apoi devenit zeul câmpurilor îmbelșugate și a turmelor de animale. Așadar, nu întâmplător, prima zi a anului calendaristic, luna martie, era dedicată acestui zeu. De aici, prin filieră romană, suprapus și pe un cult autohton al Dociei, pentru că, paranteză fiind spus, bătrânele din sat spuneau altădată că la 1 martie facem Odochia sau ținem baba Odochia, în legătură cu această divinitate autohtonă, această zeiță a pământului,
de factură lunară, care simboliza anotimpul rece, respectiv Dochia, practic s-a împământenit și iată s-a păstrat până în zilele noastre sub o formă mai mult sau mai puțin clară asupra provenienții sale, dar care e un frumos obicei întâlnit în zona noastră.